Salut, Andrei! Bine v-am găsit la mai Astăzi voi face, băieți și fete, părerea mea legată de toți ăștia 6 ani de când mă aflu pe YouTube. Ok, probabil o să ziceți acum, cum dracu 6 ani? Ai numai 3 ani vechime? Nu. Stai acolo în băncuța ta, îți explică Baron, de fapt, ce s-a întâmplat cu mine pe parcursul perioadei acesteia. Pentru că în vacanța de vară am început să fac vloguri care reacționau la clipuri mai vechi, reacționau la clipuri cringe. M-am gândit că astăzi, pentru că mai am și eu timp liber, din câte vedeți, să mai fac un clip legat de chestia asta. Doar că nu să fac un clip legat de videoclipurile mele vechi, ci de canalele mele vechi. În 2015, cred că făceam YouTube. Probabil când o să vedeți voi asta, eu am făcut deja 14 ani. 13 octombrie, boys, nu uitați ziua asta. Bun, hai să începem cu explicația. De unde 6 ani pe YouTube? Păi, în primul rând, hai să vă zic o chestie. Voi ați uitat perioada aia care eu mă registram cum aruncam cuponul pe casă? Probabil că da. Probabil. Aveam la început un canal. Acel canal se numea Andrei Barosan Ro YouTube. Nu prea am vorbit foarte mult de canalul ăsta. Sincer, n-am vorbit cu nimeni despre chestia asta și m-am gândit că, bă, e momentul să o zic acum ca să aflați și voi ce s-a întâmplat de timp cu canal. Acum 6 ani, cât se țin minte, eu aveam vreo 8 ani, cred că treceam pe a doua, nu făceam chestii ok. Vă dați seama, eram un copil de 8 ani. Ce ar putea să fac un copil de 8 ani? Făceam clipuri ciudate rău de tot, făceam în mare parte sketch-uri ciudate rău de tot. La un moment dat am zis, bă, hai să încerc și eu. Mi-am făcut primul canal, canalul ăla n-am de la mai mult de 2 luni pentru că, bineînțeles, am pierdut parola de la el. Și trecem în 2016. De ce trec prin anii ăștia foarte repede? Pentru că nu prea s-au întâmplat chestii memorabile prin anii ăștia. Așa că hai să trecem în anul 2016. Acum 5 ani de zile, eu treceam în a treia, bineînțeles cum v-ați obișnuit. La fel, am avut alt canal, postam alte căcaturi, făceam alte chestii de rahat, n-avea niciun sens, am pierdut și contul ăla, pentru că sincer să fiu, așa, bă, devenise o rutină, să am un cont, să-l pierd, după aia iară să am un cont, iară să-l pierd. Bun, și acum hai să trecem direct în anul 2017. Din 2017 încolo să vedeți că începe să fie așa o evoluție, cât de cât, nu pot să zic că e o evoluție neapărat. Bun, în 2017 mi-am creat legendarul canal ANDRI. Ce vrea să însemne asta? Că mi-am creat practic clipurile acelea vechi. Dar nu asta am vrut să vă zic eu. Am vrut să vă zic că înainte de canalul ANDRI, pe care bineînțeles l-am creat atunci, în 2017, eu mai aveam un canal, Andrei Barosan, care acela, în momentul de față puteți să-l căutați, nu o să vă dea nimic. Nu o să vedea absolut nimic dacă căutați Andrei Barosan. Acum contul acela se numește Fury, nu mai știu cum. Dar încă sunt clipurile mele pe el. Eram niște clipuri super ciudate, adică nici măcar n-am făcut clipuri speciale. Jucam Clash pe Mobizen și făceam reverse. Bun, acum trecem în anul 2018. Bun, acum hai să trecem mai departe. În 2018, cred că prin vară, mi-am creat canalul ANDREI, care nici ăsta n-a avut o soartă mai bună, ba chiar nici nu cred că a sfârșit prea bine. Deci v-am zis, stau teatri cu vara, mi-am creat canalul și în al doilea am postat clipul. Am postat salutare. Eu cu niște căști care fredonează melodie, cu un mouse în față, cu efecte de pe Filmora. Pentru perioada aia, eu credeam că era ok. Trece timpul, postez foarte mult gameplay, după aia fac vlog gaming. Bă, țin minte că făcusem multe lucruri până în anul 2018. L-am spălat pe Pochicad în 2017. Pisa Criminal, care din punctul meu de vedere este un clasic. Five Nights at Freddy's 4 în viața reală. Bă, nu știu de unde îmi veneau ideile. Bă, dar de oriunde mi-ar fi venit, sincer, nu era ok. Chiar nu erau niște idei chiar ok. Hai să zic o chestie. Canalul ăsta n-a avut nici măcar un an. În 2018 s-a terminat și o să ziceți, bă, din 2017 până în 2018 e ceva. Bă, un an se face de când ai postat primul clip până când vei posta următorul clip tot în acea dată. Atunci se fac de exemplu 2 ani de când ai postat primul clip. Este complicat, dar o să înțelegeți dacă o să faceți vreodată YouTube.
mi-a fost spart și contul ăsta. Și de data asta, bă, este clar 100%, nu eu, nu mi-am uitat parola sau chestii de genul, mi-a fost spart contul. Trecem peste. La sfârșitul, de fapt pe la mijlocul lui 2018, deciși ce? Exact, îmi înființez canalul ăsta de YouTube. Pe 15 mai 2018 îmi fac acest minunat canal. Intrăm în 2019. După exact cam aproape un an de când făcusem, să zic așa, anul, intrasem în 2019, mi-am propus canalul ăla, vreau să fiu cât mai activ pe YouTube și să încerc să fac cât mai multe clipuri. Bă, acum nu știu cât îmi putea ieși din ce am vrut eu să fac. Acum, de exemplu, dacă eu am vrut, de exemplu, să fac 100 de clipuri pe an, era foarte greu să realizez și clipuri bune în acel an. Chestiile astea o să le învățați numai dacă treceți prin ele. Degeaba vă zic eu, bă, o să aveți de mult de muncă dacă nici măcar nu știi ce o să ai de muncă, dacă mă înțelegeți. 2019, un an super aiurea, sincer, mie mi s-a părut că 2019 a fost un an interesant. N-a fost un an rău, dar nici n-a fost un an în care mi-a bubuit canalul. Pe 9 februarie 2019 am avut un boom imens. Crescusem de la 20 ceva de abonați în jur spre 10 la 60 ceva de abonați, imediat 70. În aceea zi am făcut și 80 de abonați. O săptămână mai încolo, cred, sau mai mult de o săptămână mai încolo, o lună mai încolo făcusem 100 de abonați. Era primul canal în care făcusem 100 de abonați prima oară în viața mea. Bă, era o realizare super interesantă. Eram mereu pe social blade-ul de pe telefon, care era atunci. Mereu verificam câți abonați am, dacă scad, dacă urcă. A fost o perioadă interesantă, pentru că acel boom de o lună, să zic așa, mi-a propulsat un pic carieră foarte mare, dacă știți ce zic. Ok, după boom-ul ăsta vine o perioadă grea. După ce făcusem 100 de abonați, trecuse ceva timp și ajungem undeva la sfârșitul anului 2019. Făcusem un an de YouTube. Iar într-un an de YouTube făcusem undeva la 140 ceva de abonați. Dar m-am lăsat. Mă lăsasem într-o perioadă. Am zis, bă, asta nu se poate, nu mai pot, efectiv. Nu mai vreau să mai postez. Am zis și m-am întors. Wow, happy ending. Ok, intrăm în anul 2020. Țin să vă zic că acest an a fost unul dintre cei mai buni ani din viața mea. Chiar dacă pentru unii, v-am mai zis, puteți să vă uitați în rezumatul anului 2020, chiar dacă am zis, acel an a fost prost din toate punctele de vedere pentru umanitate, pentru mine a fost un an super bun. Undeva în martie anul trecut, descoperisem Panzoid, care Panzoid este una dintre cele mai bune aplicații de făcut intro-uri pe care le-am văzut vreodată. Dar pe atunci descoperisem Panzoid și îmi făcusem o grămadă de intro-uri. Efectiv, asta îmi plăcea să fac la perioada aia. După, începusem să descoper Filmora. Până atunci nu mai editasem pe calculator, mi se părea așa mai complex, că nu-i de mine, las să editez pe telefon. Dar am zis, bă, trebuie cumva să încep de undeva, trebuie să fac ceva. Așa că am decis să mă apuc să editez pe calculator. Începusem atunci să joc Minecraft. Pe 9 mai 2020 reușesc să fac 200 de abonați. Momentul ăla a fost special pentru mine. Era practic ocazia mea. Până la 100 de abonați am ceva de genul, ok, asta poate să facă cam oricine care te pune un pic de efort. Dar după am zis, bă, de acum înainte trebuie să creezi conținut foarte bun. Pentru că dacă nu, o să scad, nu o să urc. Și asta am făcut. Din 2020, din martie, până la sfârșitul anului, asta am făcut. Am creat în continuu, efectiv. Asta a fost tot ce am făcut. Am creat clipuri care în vară au urcat, au scăzut. În mare parte găseam idei foarte rapide, dar nu prea le mai găsesc. După a început vara, am postat, cred că, cel mai editat clip la momentul ăla, Whisper Challenge cu verii mei. Ăla mi s-a părut unul de cele mai amuzante clipuri pe care le-am făcut și cele mai entertaining. Nu înțeleg cum de nu este pe primul loc în toată chestia, pe tot canalul ăsta al meu, la vizionări. Din punctul meu de vedere, merita mult mai multe vizionări decât a făcut. În momentul de față a făcut 224 de vizionări, eu zic că ar fi meritat undeva la 2000 de vizionări, sincer. Începusem o relație.
N-am vorbit în clipul, n-am vorbit pe YouTube cel puțin de relația aia absolut deloc, decât în rezumatul anului 2019 și nici nu o să o fac pentru că a fost o relație toxică în mare parte, care s-a sfârșit bine pentru amândoi. Am intrat și în 2021, la începutul 2021 nu prea făceam chestii interesante, eram, cum să zic eu, sincer, eram un pic demolat de relația aia, dar în același timp am zis, bă, trebuie să încep cumva în forță anul. Și am postat primul clip de pe SMP, fiind și ultimul clip de pe SMP pe 10 ianuarie. Tot undeva prin vara anul 2020 și 2020. Făcusem și 300 de abonați. Uite-mă aici la imediat 500 de abonați în 2021 după 6 ani. Bă, după 3 ani de când am canalul ăsta, sincer să fiu, m-am maturizat chestiile pe care le-am avut și toate dramele pe care le-am făcut și cu hackeritul și toate chestiile astea m-au maturizat, să fiu sincer. Bă, acum eu vă urez ok, vă urez o noapte. Eu sper că v-a plăcut acest clip. Ne vedem la următorul clip. V-am zis, sunt foarte imprevizibil, nu știu când o să postez clip. Eu am fost Andrei. Ne vedem și de la viitoare. Pa, pa!